Pitonul și curcanul. Era odată într-o curte un prea frumos păun cu pene colorate, cu coada împodobită, bătută parcă toată nestemată. Se plimba trufași întreaga zi de colo până colo. Tot în ograda aceea se afla și un curcan. Măreț era păunul, dar și curcanul era gras, căci îl pusese stăpâna la îndopat. El mânca și se îngrășa. Păunul îl privea cu necaz. E oare curcanul în ochii stăpânei mai mult decât sunt eu? Se întreba păunul. Ce n-ar fi dat să fie el curcan, să-l îndoape stăpâna cu bunătăți? Curcanul locuia în curtea păsărilor. Păunul umbla liber prin o gradă, dar într-o bună zi s-a dus păunul la curcan și i-a spus: privește în ce veșmânt sunt îmbrăcat. Dar moț și gușă, cum am eu, tu nu ai, a zis curcanul. Pe semne, pentru că e moțat și cu mărgele roșii la gât, are curcanul mai multă trecere ca mine, și a zis în sine păunul. Nu vrei să-ți dau penele mele, să-mi dai mărgelele și moțul tău? L-a întrebat el pe curcan. S-a învoit să schimbe cu păunul. Și-au schimbat penele, mărgelele și moțul și-au schimbat și cozile. Păunul a intrat în coteț. Curcanul a pornit să se preumble prin o gradă. Păunul era mulțumit. L-am înșelat pe prostul de curcan. Doar mie o să-mi dea stăpâna de acum înainte bucatele alese. Abia acum sunt pasărea cea mai de seamă. Tocmai venea stăpâna. Ea zise: s-a îngrășat destul curcanul. E bun de pus pe tavă. A luat de o aripă pe unul, i-a tăiat gâtul, l-a jumulit, l-a pus în tavă, l-a fript, l-a pus pe varză. L-au mâncat oaspeții. Curcanul a rămas, se preumblă și astăzi și face pe păunul. Cine l-a pus pe nesătulul de păun să râfnească la bunul altuia?